Salutare, dragi prieteni! Din păcate nu pot să spun bine ne-am regăsit, dragi prieteni, pentru că, așa cum am văzut în această noapte, noi românii, care am sperat că acum 5 luni, românii n-au știut despre ce e vorba, s-au înșelat cu Călin Georgescu, nu l-au cunoscut, n-au știut, acum nu mai au nicio scuză. Păi nu mai au nicio scuză din două motive. Știa toată lumea foarte bine a cui candidat este Călin Georgescu și George Simion. Știa foarte bine toată lumea și am sărit, inclusiv eu, recunosc, am sărit pe J.D. Vance când la München, parcă, a declarat că România, democrația, etc., etc., dar ce vreau să vă spun, să scot din acea declarație, că, spunea J.D. Vance, chiar dacă Rusia te-ar ataca informațional cu milioane de articole, cu milioane de atacuri cibernetice, cu milioane de dezinformări, tu, ca român, ca cetățean al României, dacă ai niște crezuri puternice, nu pui botul la tot felul de prostii. Așa este. Din păcate, așa cum se vede, sunt două categorii mari de votanți, extremiști în acest moment. Prima categorie sunt cei care au căzut în plasa dezinformării și votează din credință orbească cu George Simion și cu AUR, și cei care din tagma interlopilor, din tagma celor care au probleme penale, care speră ca un președinte, George Simion, nu-i așa, să le aducă, beneficii cât mai mari. În orice caz, ne-am făcut din nou de mirul lumii, adică de toată rușinea lumii. Există 20% între locul 1, George Simion, și locul 2, Nicușor Dan. M-aș fi bucurat să pot să vă transmit un optimism acum, să vă spun că sigur o să-și revină Nicușor Dan, va recupera cele 20% foarte ușor, dar nu cred că se va întâmpla așa. Șansele lui Nicușor Dan de a ajunge președinte există, merită lupta pentru ele și o vom face în aceste 2 săptămâni, dar trebuie spus de la bun început că sunt destul de mici, pentru că de la 41% la 21% e o distanță de 20%, adică dublu. Și va fi foarte greu de remontat, având în vedere că și Ponta are vreo 13%, care în majoritatea lor probabil se vor duce către George Simion. Și atunci nu mai există niciun dubiu că dacă nu vor ieși la vot noi alegători, care în marea lor majoritate să voteze cu matematicianul Nicușor Dan, șansele ca George Simion să ajungă președintele României sunt foarte mari. Sunt foarte, foarte mari. Iar eu, sincer, vă spun două lucruri. Dacă ajunge Simion președinte, după tot ceea ce cunoaștem, tot ceea ce știm, în ciuda faptului că oamenii au avut ocazia în aceste 5 luni să vadă cine este Călin Georgescu, cine este George Simion, cine sunt oamenii din spatele lor, da? Oamenii care îi... Toată campania asta a lui George Simion, mai ales din ultimele săptămâni, în care n-a participat la dezbateri. Ieri l-ați văzut, zici că era Ceaușescu pe ecran, n-a vrut să fie live, a înregistrat un mesaj. Deci toate aceste lucruri sunt, după părerea mea, dirijate de Moscova. Poate că mă înșel, dar eu așa zic că sunt dirijate de Moscova. Iar cei care l-au votat pe George Simion, în loc să se trezească, să se spele pe față și să zică, bă, iată, am greșit,
Nu. Omul nu este fudul dacă... Era proverbul ăla. Omul nu-i prost destul dacă nu-i și fudul. Nu ceva de genul ăla era. Nu. De data aceasta, oamenii mai înverșunați au votat cu extremismul. Deci nu au acceptat că s-au înșelat. Cum am zis și eu, că m-am înșelat cu Iohannis, dar n-aveam pe cine mai bun. M-am înșelat cu Elena Lasconi, dar n-aveam pe cine mai bun. Nu, oamenii ăștia nu au nicio gândire, nicio analiză critică, ca să spun așa, să-și facă ei așa un fel de analiză, da? Să vadă dacă au greșit, de ce au greșit, cum au greșit. Nu. Oamenii ăștia, dimpotrivă, au votat 6% în plus față de votul însumat pentru Georgescu și Simion de data trecută, de acum 4 luni și ceva. Deci 6% în plus. De ce spun? Pentru că Georgescu a luat 23, Simion a luat 14. Erau 37, da? Mai punem încă 4, nu 6. Ok, dar totuși 4% în plus față de votul însumat pentru ăștia doi. Și oamenii, în loc să conștientizeze, ei din ură, cu și mai mare râvnă, bă, n-am greșit, noi n-am greșit, nu suntem noi proști, votăm cu Simion. No, ați votat cu Simion, dar eu vă spun așa, eu nu o să fiu cetățean într-o țară cu un președinte ca Simion. Nu. Eu nu vreau să fiu cetățean într-o astfel de țară, nu doar că voi pleca din România, deci nici nu mai vreau să aud în viața mea de România dacă Simion iese președinte. Punct. De ce? Pentru că mi-e rușine, domnule. Mi-e rușine să spun că eu sunt cetățean, concetățean cu o majoritate care este extremistă, care votează cu vagabonțeala, cu huliganismul, care este intolerantă, care este mai nou anti-europeană, că ăsta este un eurosceptic, Simion, da? Și Partidul Aur, da? Anti-europeană, anti-NATO, anti-ucraineană, și atunci, oameni buni, eu nu mai vreau să fiu cetățean român. Dar, până a nu mai vrea să fiu cetățean român, trebuie în aceste 2 săptămâni să luptăm până la capăt. Cu toate că, așa cum vă spuneam, sunt șansele foarte mici de a mai face ceva, în sensul în care putem să întoarcem acest vot al românilor, pentru că sunt 2 săptămâni, propaganda rusească va zbârnâi. Ziceam acum câteva zile că dacă Antonescu nu intră în turul 2, ăștia o să anuleze candidatura lui, era să zic Călin Georgescu, tot una. Călin Georgescu a fost propus premier de către Simion, da? Deci anuleze candidatura lui George Simion din 2 motive. Pentru că cele 4 milioane de scrisori care încalcă GDPR-ul și pentru că a declarat precum tătucul 0 lei. George Simion a declarat 0 cheltuieli în campania electorală. Da? Deci sunt 2 motive întemeiate pentru a-l scoate pe George Simion din priză. Dar nu o să se întâmple chestia asta. Și acum, uitându-mă peste rezultatele în acest moment, 40,96%, aproape 41% în dreptul lui George Simion, Nicușor Dan Daniel 20,99%, o să depășească 21%, cred eu, Antonescu 20,07%, pierde, Ponta 13,05%. Deci ce vă spuneam, dacă însumăm aceste 13, nu toate, dar să zicem un 7-8% deja, ăsta este, Simion este președinte. Dacă, așa cum vă spuneam, nu vor mai veni câteva milioane de, vreo 2 milioane, 3 milioane de români la vot peste 2 săptămâni. Ceea ce mi-a atras atenția și mi s-a părut foarte, foarte, foarte grav, mi s-a părut
că în Ucraina, țară cu război, cei care au votat, n-au fost mulți, în jur de 200 de oameni, au votat în Ucraina, 76 dintre ei, adică 36,54, au votat cu George Nicolae Simion, 36 cu Nicușor Daniel Dan și 15% cu Antonescu. Deci, chiar și în Ucraina, la un vot destul de mic de 200 de oameni care au participat la vot, acest George Simion a câștigat alegerile. Deci ceva este foarte, foarte ori putred în poporul român, ori, cum să zic eu, suntem noi proști ăștia la alții care nu vedem pe patriotul George Simion. Și o să vă dau, cu asta închei, e din presa ucraineană, din Pravda, din Adevărul Ucrainean. Simion, euroscepticul de extremă dreaptă, câștigă primul tur al alegerilor prezidențiale din România. Ce zic ucrainenii despre noi? Liderul partidului românesc de extremă dreaptă, Alianța pentru Unirea Românilor, AUR, care s-a remarcat prin apelul la anexarea unei părți din teritoriul moldovenesc și ucrainean, George Simion, și primarul liberal al Bucureștilor, Nicușor Dan, intră în turul 2 al alegerilor prezidențiale din România. După numărarea a 99,89% dintre voturi, s-a stabilit că Simion a ocupat primul loc, primind 40,87% din voturi. Dan a primit 20,97% din voturi, și îl înving pe Crin Antonescu. La ieșirea din urne, a realizat de către Avangard, care a prezis că Simion va ocupa primul loc, cu 30% dintre voturile românilor care au fost exprimate. De fapt, iată că a fost 11% în plus, ceea ce este un dezastru, pentru că este greu de remontat acest scor în turul 2, v-am și explicat de ce. Locul al doilea în această prognoză a fost împărțit de Antonescu și Dan cu câte 23% fiecare, așa cum am văzut atunci. O victorie a lui Simion și acest sondaj se pare că este, cum zic americanii, inaccurate. Adică nu este un sondaj conform, clar. Un sondaj greșit total. O victorie a lui Simion, spun observatorii politici, ar putea izola țara, submina investițiile private și destabiliza flancul estic al NATO, unde Ucraina luptă împotriva unei invazii rusești în al treilea an. Deci noi ne-am adus, oameni buni, singuri, ne-am adus molima roșie în casă. Neforțați, nesiluiți de nimeni, fără niciun război, noi, singuri și nesiliți de nimeni, cu mânuța noastră, cu ștampiluță, am pus ștampiluța pe George Simion și am adus această molimă rusească. Mai amintește Pravda ucraineană că AUR s-a opus de asemenea tranzitului produselor agricole ucrainene prin România și a încercat să organizeze proteste la frontieră. Și că unul dintre liderii AUR, Târziu, a făcut și acesta tam-tam pe teritoriile ucrainene, adică a avut o politică revizionistă, voia să revendice teritoriile ucrainene, teritoriile românești din Ucraina și din Republica Moldova. Deci lucruri care duc la război. Asta am ales noi, oameni buni. Am ales euroscepticismul în acest prim tur. Am ales anti-europenismul. Am ales această retorică propagată de Kremlin. Nu avem nicio scuză. Dacă în primul episod de la alegerile anulate aveam o scuză, că nu știam, că n-am... De fapt, nici atunci nu aveam nicio scuză. Acum chiar nu avem nicio scuză ca popor. Nu avem. De fapt, noi riscăm să ne transformăm din popor în populație. Iar eu nu o să particip la așa ceva. Mai lupt încă 2 săptămâni pentru România. Dar dacă
văd că românii vor în afara Europei și în afara NATO și în afara lumii libere, eu nu vreau. Eu vreau să trăiesc liber. Eu și familia mea mă duc pentru că am unde să mă duc. Și nu mă duc să culeg ciuperci sau sparanghel. Da? Pot să fac business și în altă țară. Nu trebuie să plătesc eu taxe și impozite pentru niște derbedei care votează un bagabond. Da? Hai că dacă o tragem așa pe bagabonțeală, să vă zic și pe aia dreaptă. Plătesc taxe și impozite, muncesc în România de atâta timp. Pentru ce? Pentru ca să primiți voi salarii bugetarii care ați votat, cu aur mă refer acum, și pensionarii care ați pus ștampila pe aur, că sunteți mulți, că din aia 41% trebuie să fie și foarte mulți bugetari și pensionari, nu? Și eu dau bani la stat pentru voi? Să vă dea Putin bani de pensii și de salarii. Eu nu o să vă mai cotizez. Nu mai pot să mai girez așa ceva. Atât am vrut să vă spun.